înțelepciunea lui Dumnezeu și călăuzirea divină, ascultând vocea interioară. Simți uneori că ești pierdut într-o mare de zgomot și confuzie? Te întrebi cum poți accesa înțelepciunea divină care să te ghideze pe drumul cel bun? Dumnezeu ne vorbește printr-o voce interioară subtilă, dar puternică, pe care o putem auzi în momente de liniște și introspecție. Pentru a auzi vocea lui Dumnezeu, este esențial să cultivăm liniștea interioară. Aceasta înseamnă să reducem zgomotul mental și emoțional care ne înconjoară constant. Trebuie să ne eliberăm de grijile cotidiene și de distragerile externe care ne împiedică să ne conectăm cu divinitatea. Gestionarea dialogului intern constant este un pas crucial în acest proces. Liniștea interioară nu este doar absența zgomotului, ci o stare de pace și claritate care ne permite să ne conectăm cu sinele nostru autentic și cu Dumnezeu. Este un spațiu sacru unde putem primi călăuzire și înțelepciune. Meditația este un instrument puternic pentru a ne liniști mintea și a ne conecta cu prezentul. Prin meditație putem observa gândurile și emoțiile fără a ne lăsa prinși de ele. Rugăciunea, o altă practică esențială, ne permite să ne deschidem inimile către Dumnezeu și să cerem călăuzire. În rugăciune ne putem exprima recunoștința, speranțele și temerile, creând un spațiu pentru răspunsuri divine. Petrecerea timpului în natură este o altă modalitate de a ne conecta cu liniștea interioară. Natura ne oferă un cadru calm și inspirator, unde putem simți prezența lui Dumnezeu în creație. Retragerea într-un loc liniștit pentru reflexie ne permite să ne deconectăm de agitația vieții cotidiene și să ne concentrăm asupra a ceea ce este cu adevărat important. Acest timp de reflexie ne ajută să ne clarificăm valorile și să ne aliniem cu scopul nostru divin. Nu orice gând sau sentiment pe care îl avem este călăuzire divină. Este esențial să dezvoltăm discernământul pentru a interpreta corect vocea interioară. Trebuie să învățăm să facem distincția între vocea lui Dumnezeu și alte influențe, cum ar fi ego-ul, temerile sau dorințele personale. Aceasta necesită o analiză atentă și o înțelegere profundă a valorilor noastre spirituale. Vocea lui Dumnezeu se caracterizează prin pace, iubire și înțelepciune. Ea ne îndeamnă să acționăm cu compasiune, să iertăm și să căutăm binele comun. Influențele negative, pe de altă parte, ne pot conduce la acțiuni egoiste, bazate pe teamă sau pe dorințe nesănătoase. Este important să fim conștienți de aceste influențe și să le respingem. Studiul Scripturilor ne oferă o înțelegere mai profundă a voii lui Dumnezeu și ne ajută să ne familiarizăm cu principiile divine. Scripturile sunt o sursă de înțelepciune și inspirație care ne poate ghida pe drumul cel bun. Căutarea sfaturilor de la persoane înțelepte și de încredere ne poate oferi o perspectivă obiectivă și ne poate ajuta să luăm decizii mai bune. Este important să ne înconjurăm de oameni care ne susțin creșterea spirituală și care ne pot oferi sfaturi constructive. Rugăciunea constantă pentru claritate și înțelegere este esențială pentru a dezvolta discernământul. Prin rugăciune ne deschidem către Dumnezeu și cerem ajutorul Său pentru a înțelege voia Sa. Analizarea consecințelor potențiale ale acțiunilor ne ajută să luăm decizii responsabile și să evităm acțiunile care ar putea avea un impact negativ asupra noastră sau asupra altora. Este important să ne gândim la efectele pe termen lung ale deciziilor noastre. Asigurarea concordanței cu voia lui Dumnezeu este un aspect crucial al discernământului. Trebuie să ne asigurăm că acțiunile noastre sunt în armonie cu valorile și principiile divine. Importanța alinierii cu binele comun nu poate fi subestimată. Vocea lui Dumnezeu ne îndeamnă să acționăm în beneficiul tuturor, nu doar al nostru. Înțelepciunea și călăuzirea divină sunt accesibile tuturor celor care sunt dispuși să le caute. Nu este un privilegiu rezervat doar câtorva, ci un dar oferit fiecărui suflet. Condiția principală este disponibilitatea de a căuta liniștea interioară, de a ne deconecta de zgomotul lumii și de a ne conecta cu sinele nostru autentic. Aceasta necesită efort, disciplină și o dorință sinceră de a ne apropia de Dumnezeu. Dezvoltarea discernământului este, de asemenea, esențială pentru a interpreta corect vocea interioară și pentru a evita influențele negative. Aceasta necesită studiu, rugăciune și căutarea sfaturilor de la persoane înțelepte. Rezultatul este o viață mai plină de sens și scop, o viață aliniată cu planul divin. Când ascultăm vocea lui Dumnezeu și acționăm în conformitate cu înțelepciunea Sa,
experimentăm o pace profundă și o bucurie autentică. Imaginează-ți o viață în care fiecare decizie este luată cu încredere și claritate, ghidată de înțelepciunea divină. Imaginează-ți o viață în care te simți conectat cu Dumnezeu și cu scopul tău divin. Acum te invit să faci un pas concret spre această viață. Începe prin a dedica câteva minute în fiecare zi meditației sau rugăciunii. Caută un loc liniștit unde te poți conecta cu tine însuți și cu Dumnezeu. Citește scripturile și caută sfaturi de la persoane înțelepte. Analizează-ți gândurile și emoțiile și încearcă să faci distincția între vocea lui Dumnezeu și alte influențe. Acționează cu compasiune și iertare, căutând binele comun în tot ceea ce faci. Fii deschis la călăuzirea divină și încrede-te în planul lui Dumnezeu pentru viața ta. Nu amâna acest pas important. Începe astăzi să asculți vocea interioară și să te aliniezi cu înțelepciunea divină. Vei fi uimit de transformarea pe care o vei experimenta.